Hristos a înviat, prieten. Am ieșit afară pentru că Olga tot mereu mai uită câte ceva și e totul închis aici la Craiova. Totuși nu poți să faci nimic, nu poți să găsești nimic. Dacă îți trebuie ceva, e complet închis tot. Și îi spun lui Olga și ea spune că nu. Da. Astăzi, duminică, chiar am ieșit până afară să văd dacă e ceva deschis, dar nu este absolut nimic, prieten. Pentru că îi trebuia ceva, dar o să rămâne mâine, că și mâine e Paște. Da? Vă doresc Paște fericit tuturor. Vă doresc tot binele din lume. Vă mulțumesc toți urmăritorii mei care mă urmăriți. Cu drag și cu respect pentru toți. Vreau ca să vă spun că aseară, după cum ați văzut live-ul pe care l-am pus de la biserică, sper că v-a plăcut și toți să facem aceeași lucru. Pentru că ceea ce facem este binecuvântat și va aduce bucurie și sănătate. Pentru că dacă nu le ai pe ăștia, înseamnă că nu ai nimic. Uitați-vă, prietenii noștri, și aici închis tot. Nu am ce să fac, mă duc acasă. Chiar am ieșit să vă arăt, pentru că eu îi spun lui Olga că e totul complet închis. Avem aici un nou stop, dar este altceva, ceea ce nu ne trebuie. Și chiar am vrut să fac ceva și nu am ceea ce îmi trebuie. Dar o să urmăriți vlogul de mâine, pe care noi o să-l facem și o să vedeți ceea ce facem. Da, prieten, acum o să începem și noi să ne sistemăm, să facem și noi ceea ce trebuie, să vedem pe unde o luăm chiar astăzi sau dacă nu mâine. Pentru că așa e bine, mulți dintre voi o să pleacă pe la rude, pe la țară, pe la neamuri, pe la unde se duc ei. Ce vrea și asta mă sună, mamaia, vrea să mă duc pe la ea pe la țară. Nu știu, nu mă simte nici bine în apele mele. Eu aș dori ca să-mi iau o pătură, să-mi iau niște apă rece, niște sucuri, ceva de gen, și să mă duc prin parc, frate, să te liniștești acolo. Un aer curat, stai relaxat și de mâine încolo să vedem unde e acolo. Pentru că asta știi cum este o zi de liniște și apoi mâine o să fie altă zi cu a ceea ce pregătim. Înțelegeți? Eu sper că, mamă, ce sună. Sună într-una, băi, frate, mamaia. Da. Înțelegi? Vreau să mai stau și eu o oră, două, să mai pregătim câte ceva, să vedem ce facem. Și apoi o să ieșim, pentru că e și vremea asta frumoasă, se merită a te duce la o iarbă verde.
înțelegeți, prieteni. Deci nu am găsit absolut nimic, am făcut filmarea ca să vadă și Olga. Poate spune că e deschis și nu iau alea ceea ce-i trebuie. Uitați-vă, aici la nou stop pe o grămadă de lume. Stau la rând, că tot așa mai uite că de ceva lumea. Și apoi vin aici să-și cumpăr câte ceva. Da. Ia vedeți. Hristos a înviat, prieten. Vă spun pe ziua de astăzi, de luni. Sper că și astăzi mai avem o zi pe care se poate sărbători. Adică bine spus, ca să înțelegem, pentru că sunt 3 zile de Paști pe care noi trebuie să le sărbătorim și să nu numai să mâncăm, dar și să ne închinăm. Zic eu, dar multe dintre noi mai uită și de închinare, mai uită și de una și de alta. Știi cum? Unii dintre ei, dacă te duci să le întrebi ce înseamnă Paștele, probabil că habar au. Înțelegeți? Dar nu mai contează, mergem înainte cu ceea ce avem, cu distracție, cu mâncăruri, cu băutură, că de fapt dacă e o sărbătoare nu se poate fără mâncare și băutură. Și apoi vreau ca să vă spun, dragi prieteni, mulți dintre voi pe care ați petrecut ieri sărbătoarea de Paște și apoi astăzi și mâine. Dar astăzi am înțeles că mulți dintre noi, nu știu, obicei mai multe, unii fac cum știu, alții, nu știu, e mai multe religii, mai multe fapte, mai multe pregătiri, de fapt, și cum am văzut de pe la toți, pe TikTok, pe live, normal, astăzi, lunea, este ziua pentru a te duce la cei nu mai sunt, dar mulți dintre voi poate știu, alții poate nu. Eu normal ar trebui să mă duc astăzi acolo la țară, pe unde este ai noștri pe care nu mai sunt, și ar trebui să punem lumina pe care noi am luat-o de la biserică. Nu știu dacă voi știți. Olga, la voi așa se face? Nu, la noi se pune în casă lumina. Păi și voi nu mergeți la cimitir acolo să duceți lumina? Sâmbătă luminată se duce. Când? De sâmbătă luminată. Sâmbătă? Da. Luminată, că după Paște e sâmbătă luminată. Și se dă mâncare de pomană la cimitir. Păi da, la cimitir se dă. La noi astăzi se duc oamenii la... Astăzi. La noi sâmbătă. Nu. Bine, dar e și el tot un obicei. Nu contează în ce zi și când, dar vă aduceți pe la cimitir. Da, este ceva normal, prieten. Sper că pe la toți românii noștri au aceeași obicei. Ce vreau să vă spun? Ne-am trezit astăzi cam târziu, pe care trebuia să ajung acolo, pentru că dimineața se face, după cum știți cu toții, te duci pe la 8 să fii acolo, să pregătești un grătar, să dai foc acolo, să pui o măsuță, să faci ceva, știi că și pe la 10-11 te retragi. Dar dacă noi ne-am trezit pe la 10-11, vedeți cât e ceasul?
Uite ce Olga, este 10. Este și mai până ajungi la țară, până una alta, e greu. Din păcate n-am ajuns, dar avem o lumină pe care este și acum. Să făcui cafeluța. Și mulțumesc de cafea. Și asta lumina poți să o duci oricând, pentru că nu e neapărat să o duci în ziua aceea. Lumina poți să o duci și mâine, că mai e o zi, și poi mâine. Înțelegeți? Pentru că ne-am trezit, prieten, cu o durere de stomac, nu știu de ce, probabil că nici n-am mâncat cine știe ce, dar vă dați seama, dacă n-am mâncat așa 2 zile, vineri și sâmbătă, apoi vă dați seama, te pui odată pe mâncare așa, normal că te simți rău. După cum și-am auzit, mulți dintre ei care au ținut post toată săptămâna sau poate toată luna, vă dați seama, de Paști cu toate mâncărurile și cu toate alea, vă e rău, vă ia așa, nu știu cum. Înțelegeți? Asta este. Noi acum, dacă chiar am exagerat la o mâncare și la aia, e ceva normal ca să-ți vine rău. Că așa suntem noi românii. Cu mâncăruri și cu alea exagerăm, dar trebuie să mai și ne abținem. Atunci când ai ținut post, nu trebuie să bagi odată, să exagerezi cu mâncăruri și cu alea, să te dai peste cap. După cum am făcut și eu, ați văzut vlogul pe care l-a filmat Olga, am venit de la biserică, vă dați seama, am fometat, după cum ați văzut, am mâncat cu foame și apoi mi-era mai rău. Nu trebuie să mâncăm mult, trebuie să mâncăm câte puțin până când revenim după postul ăsta care l-ați ținut mult dintre voi, o lună sau o săptămână cât ați ținut. Dar asta este. Ce zici, Olga? Nu știu ce facem, ori zic să plecăm la Stehaia. Da, trebuie să mergem la Stehaia, prieten. După cum știți și voi. Sper că acolo la țară cineva a adus o lumină, nu știu. Trebuie să sun acum și să văd cine a fost acolo. Dar sper că a fost cineva acolo, pentru că n-are cum să nu fie nimeni. Mai este al bătrân, mai este Walter. Frate meu, ăla se duce mereu. Nu. Sper că nici ăla nu s-a pus pe băutură și nu s-a mai trezit. Mamaia este la vârtop. Ar trebui să mergem la Crusca, la Dana. Să împartă și acolo. Păi și Crusca Dana, ce să facă cu Crusca Dana? Crusca Dana, vă dați seama, a făcut cozonaci de cât? De 1 metru? De cât e? De 1 metru. Dragi prieteni, ca să vă dați seama și voi nu știu, primul cozonac care s-a făcut, sper că la Stehaia este de 1 metru. Că eu n-am auzit de 1 metru cozonac. De-aia n-ai mai auzit. N-ai văzut la magazine. La De 1 ușa. metru. Unde face de 1 metru. Nu știu, prieteni. Dacă voi știți ceva despre 1 metru de cozonac care s-au făcut, eu n-am văzut decât la Stehaia. Dar posibil să fie, vă dați seama, în Japonia, în China, în alte țări care sunt specialități în patiserii, în prăjituri, în cozonaci, în torturi. Nu? Hai, mănâncă și tu o felie de cozonac. Ia uite. Ia uite, spre avem și cozonac din ăsta, ce ăsta? Chec? Da, ăsta cu cozonac. Și ăsta ce mai e și ăsta? Da. Asta ce mai e, Doamne? Păi cât să nu mai pot să mănânc. Am mâncat. Lasă că dăm afară la nevoia și... Dragi prieteni, încât Hai să luăm mâncarea, să o ducem afară la
oameni de pe stradă. Păi o dăm la prietenul ăsta al nostru care a venit și ne-a ajutat, care trebuie să ne schimbă și parchetul. Nu gând la prieteni, dăm la care nu sunt prieteni, care sunt nevoiași pe stradă, Păi, care n-au făcut Paștele, că n-a avut cine să facă și ce să mănâncă. Și să reducem și noi acum mâncarea. chiar Cu oia faci pomană, nu cu prietenii. Tu cu prietenii te gândești. Care prieteni ai tu? Păi e sărac și el. Nu, ăștia de pe stradă, care n-au făcut Paștele. Tu nu înțelege greșit. Un prieten care te ajute. Nu, înseamnă că nu-i pomană. N-ai făcut păi pomană asta atunci. e. Dacă ăsta Ilie vine la patru Îi dai lui prietenul tău la ajuns, că e prietenul Vine tău, la nu îi Luci. dai de pomană. vine acolo și muncește, ce poți să spui despre acest om? Trebuie este să-i un dai... animal? Nu, este un prieten care ajută dar un prieten familie. trebuie să-i dai tot timpul când are nevoie, nu când dai de pomană. Deci un om care te ajută și este în ajutorul tău se numește prieten, nu slugă. Nu Dacă e angajat în curte, nu e strugă. Cum nu e strugă dacă e angajat? Păi nu trebuie să luăm în bătaie de joc, că nici Dumnezeu nu ne-a luat în bătaie Păi nu luăm bătaie de joc, dă-i când are nevoie, nu când nu are nevoie. Hai că-ți schimb prin mare. Nu. Și cu ăla. Cu care? Cu Cristi Marin? Prieten dragi, ne scuzați că tot vorbim despre una și despre alta. Discuția este în felul următor. Un om care vine să te ajute în familie, adică ăla nu vine să te bajocorează, nu vine să te fură, nu vine să facă alte șmecherii, vine decât să te ajute. Dacă tu lași casa și dai încredere pe el, ăla se numește un om ca și din familie, un prieten trebuie să-l numești. Nu o slugă, nu un prăpădit, nu un sărac și nici altfel. Pentru că nici Dumnezeu nu ne-a făcut așa ce facem noi oamenilor. Însuși, noi am făcut răutatea pe care este în ziua de astăzi pe pământ. Dar încă nu ne-am trezit. Pentru că, așa spune Olga, zice, nu da la prietenul ăla tău. Ăla a fost și dacă îi spun ceva de gen, vino, ia cheile, du-te frate în apartament, faci asta, du-te asta, vino aici. E un om de încredere și un om bun. Numai că Dumnezeu n-a lăsat pe toți oamenii bogați. N-a lăsat pe toți oamenii să poarte un tricou curat și spălat. N-a lăsat pe toți oamenii să aibă o bucătură pregătită, bună. O mănâncă cum o prinde, dicolo, picolo, dacă se spală, dacă nu, umble după bani. Muncește. Pentru că și noi am muncit la timpul nostru, poate aveam transpirația în piele de la muncă. Un tricou prinde apă pe tine. Mulți dintre voi care știu. Cu ciorapii, cu bocanci în picioare, care trăgeai, frate, să muncești. Și apoi ce să facem acum? Dacă vezi pe cineva că are un tricou murdar și muncește și este nespălat sau e nepregătit, gata, îl luăm în bajocoră. Gata, schimbăm ideea. E și el om ca și tine. Nu trebuie să faci o diferență între oameni. Pentru că suntem oameni. Și așa? Nu mai contează la cine dai și cui dai. Important e că dai. Și atunci când dai, Dumnezeu vede. E mai rău ăla când nu dă și le aruncă în spate la coș de gunoi. Înțelegeți? Sau poate chiar îl ține acolo și mănâncă el, îl bagă acolo în el, zice să fie pe plus. Ca șerpele ăla, știi, când înghită ceva mare, de exemplu, cum ați văzut șerpelele mari, și înghită și stă pe burtă acolo și rumegă o lună, două, ca să aibă, să nu mai duce grijă că... Nu, și așa și cu oamenii.